Ok. Salutare! Ok. Deci, ca să știți, eu acum auzi, ieri mi-am pierdut contul de Arena 4. Bine, nu prea lucruri, dar azi mi-a apărut ceva pe shop. Mi-a apărut Black Knight. Ok. Și l-am luat și cu gemuri. Că vedeți câte gemuri mai am. Frate, ieri mi-a picat un Magical Chest. L-am deschis. Ieri aveam Standard Barrel pe shop și mi-a picat Standard Barrel. E clar. E clar. Și să-mi ziceți ce vreți să mai pun în pachet. Ce ar trebui să scoți și să pun. Ok, haideți să trecem. Să băgăm lining-ul și aici. Și pe meciul. Ok, jucăm cu... Nu prea. E așa. Așa mai zic. Ok, hai să vedem. Păi o să pun așa. Easy. Omul nu se aștepta că am un Standard Barrel. Și... acum dau ei acolo. Mergi mult. Doar oricum, ca să știți, nu avea nicio legendară, frate. Adică, pe bune, să-mi pierd un cont cu o legendară. Pe bune. Ok, l-am bătut și pe omul ăsta. E ok. Să vedem. 3, 2, 12 car. What the fuck? Ok, hai să vedem. Pe bune. Scoate lining-ul ăsta, că n-am. Pune pirata aici, că... Ne atacă la acolo. Las că doar pe ăla, nu prea dă damage. Putem să punem așa. Nu-i bine. Mamă, frate, ce cancer. Ce nebună e omul ăsta. Nu cred. Deci că am scăpat. E și mai rău. Că ne-a dat mult damage. Așa. Ce ziceți? Ce să mai zic omul meu acum? Că l-am lăsat lat. Frate, lat. L-am lăsat. Păi și băgăm aici. Uite cum se face easy win. Uite cum se face easy win. What? L-am lăsat lat. A crezut că să câștigi. Ok. Să vedem. Crede că mă bate cu niște arcere. Ok. Nu mersi. Pune aici, că nu vreau să... Mamă, frate!
Și zici că are 1000 de trofee așa joc. Wow, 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 wow. Hai mă, haide, haide, haide. Haide, haide. Hai te rog, hai te rog. Lightning. Hai pe bune. Mamă, frate, ce cancer e omul ăsta? Cum ai pus să pun? Frate, ce? Nu m-a făcut avantaj deloc! Deci să-mi ziceți ce vreți să mai schimb din pachet. Să pun. Pentru că poate știți voi mai bine jocul. Frate! Cred că nu mai e. Ok. Ok, cred că e easy meciul ăsta. Și cred că e episodul. Așa, închei. Da, cam tot a fost acest episod. I-am fost Radu, ne vedem data viitoare. Pa, pa!